Eu nu mai pot răbda și durerea mea din ce în ce mai grea. N-am pe cine să chem când eu plâng și ger, căci de nu vine nimeni, vine Dumnezeu. Durerea mea o știe El, o știe numai Dumnezeu, numai El. Doare-mă nu El, din încercarea mea cea grea m-a scos Iisus cu mâna sa, numai El și-a arătat puterea sa. Am strâns în inima mea și spuneam că nu mai pot îndura, dar Dumnezeu mi-a fost sprijin și adăpost. El m-a mângâiat și de jos m-a ridicat.